organizatorul de la Iași a fost arhitectul Mati Botezatu, care de altfel și el este un mare amator de benzi desenate, și un creator, dar și un mare colecționar de benzi desenate. Eu cred că este cel mai mare colecționar din Iași, fiindcă are, cred că mii de albume, cred că are de ordinul miilor de euro investite la fiecare drum care îl face vreun prieten la Paris sau se duce el. Întotdeauna și o carte de benzi desenate. Întotdeauna exact. Și numai una, două, trei, de fapt îți spune, vezi că le-am deja cumpărate, sunt la nu știu care, nu vrei tu să le pui în bagajele tale. Atumile, te rog. Da, da. Și văztă lumea acum, caricaturile au aceeași intensitate, prezintă aceeași atracție față de public? Sau s-a mai diluat puțin în efectul? Benzile desenate, caricaturile de prin ziare. Eu când deschid un ziar, când îl răsfoiesc, prima oară la caricatură mă uit. Da, da, da. Eu zic că au în continuare farmecul lor și într-un peisaj care este, într-un peisaj media care este atât de stufos și în care ai atâtea... Abundă de informații. Da, un lucru de genul ăsta, o caricatură la care stai un pic să te uiți, poți să stai să te gândești la ea sau, mă rog, să te uiți la toate detaliile, aproape că îți oferă și un zâmbet, dar și un moment de respiro. Da, da, îți relaxează ochiul. Da. Eu de asta, la ziare mă uit la caricaturi și în cărți mă uit la poze. Să știi că asta fac și eu și nu... și nu mi-e teamă să o recunosc, într-adevăr, dar asta este tendința oricărui om. Asta caută ochiul, în pofida a ce spun, poate unică, dacă deschid un ziar, se uită întâi la texte, specialiștii care se ocupă cu lucruri legate de tehnoredactare și despre impactul vizual îți spun că întotdeauna ochiul va fi atras de imagine și apoi de text. Dar spune-ne un pic despre lansarea care a fost la Iași. Ne-ai spus despre lansarea de la Constanța, de la festival, dar la Iași cum a fost? La Iași să nu dai nume de loc, dacă e... Da, nu. A fost la Casa de Cultură a municipiului, aici în Copou. Cine a venit? Au venit oameni care, unii care mă cunosc, alții care nu mă cunosc, dar care mă cunosc prin intermediul caricaturilor. Acolo, cu ocazia asta, erau și câteva benzi desenate mai vechi care fusese publicate în Monitorul de duminică, dar care erau tot pe tema asta, dar care nu sunt conținute aici, adică erau tot cu Costel și prietenii lui, dar... Apropo, ai dat viața unui personaj celebru, Super Costel. Cum a apărut acesta? A apărut gradual, ca să zic așa. Întâi era doar Costel. Da, exact. Întâi era doar Costel, după aia au început să apară, știi, ca decupat din viață, diversi prieteni și la cei la care țin eu cel mai mult și am înțeles că și ție sunt pisicile. Motanul Serioja. Eu am pisică acasă, da, îmi plac foarte mult pisicile. Eu am 3. Am 3 pisici și 2 câini. E de ajuns. Eu am 7 pisicuțe. Da? Și vrei să le ții pe toate? Pisicuțe, dar ce fel de pisicuțe ai? Pe toate le țin și le mângâi. Asta e bine, între timp tu ne faci un autograf foarte frumos. O să avem și poze, Loredana, nu? O să avem câteva fotografii din Super Costel. Despre carte, cum a fost primită cartea? După lansare, ce ai auzit tu? Că de obicei se aude imediat. Tot mai avem pozele? Da, nu, vreau să zic că a fost foarte bine primită la festivalul de benzi desenate de la... Acolo ne-am făcut lansarea inițială la Constanța și ca dovadă e faptul că am primit premiul pentru bandă desenată, de fapt era pentru întreaga carieră, să zicem așa, dar este singurul premiu anual românesc care se acordă la festivalul este premiul Sandu Florea. Poate voi vă amintiți de Sandu Florea, era un foarte bun desenator de benzi desenate de altfel, dar el făcea undeva în București, nu era de aici, din zona noastră. El între timp a plecat în state și lucrează pentru DC Comics și Marvel și face serii de alea cu supereroi și lucruri, adică supereroi adevărați, nu ca Super Costel, care este doar un Loredana, l-am lăsat pe super anti-erou. L-am lăsat pe Jup să se relaxeze cam mult. Hai să-l electrocutăm puțin cu testul nostru poligraf. Neapărat. Hai să vedem genericul.
revenit în platou la butic, aici alături de celebrul Jup, Lucian Amarii, pe numele adevărat. Jup, uite, am să te rog să te uiți pe monitorul de control, va rula o caricatură și trebuie să ne spui cine a făcut-o. Asta e a mea, e de pe blog. Cum a apărut? Cum a apărut? Da. De unde e? De pe blogul meu. Despre Bine, blog. da, când, cu ce ocazie ai făcut-o? Am fost invitat la o... am scriam despre faptul că voi fi invitat la o emisiune la TVR3 și a fost ca un fel de reacție, adică ce caută omul ăsta la televizor? Trebuia să fac una și cu Telemu. La muncă, nu la... L-a întins mâna. Da, l-a întins mâna la televiziune, da? Ok, și a doua probă, Loredana? Și a doua probă este tot o caricatură, nu? Asta? Nu, arată bine și asta, e asemănătoare. Asta? Nu, nici asta. Asta. Asta nu mi-aparține, asta este a lui Cătălin Zaharia, bunul meu prieten, eu cred că este cel mai bun portretist din România la ora actuală. E Portretist super din tare vedere caricatura. Avea Da. părul mai scurt atunci. Da, și aveam și alți ochelari și eram un pic mai tânăr decât acum. Aveam niște ochelari, vezi că sunt așa ca niște farfurii. Niște Da, ai ochelari avut așa o pereche de ochelari? Da, și mi-amintesc că am mers cu ei în state. Și o șăpcuță de aia aveai? Nu, dar aia e împrumutat, aia este o bască Costel, cum s-ar zice, că, uite, vezi? Da, o bască, exact. Și tocmai de asta a vrut... Totul e cu subînțeles. Da. Ce e mai interesant pentru o astfel de bandă desenată? Calitatea desenului, textul, ce e mai important? La Festivalul de Benzi Desenate de la Iași au fost prezenți și frații Popescu de la Buzău, sunt doi desenatori foarte, foarte buni și foarte încăpățânați, care au, timp de 10 ani, au tot trimis benzi desenate la diverse edituri din Franța și timp de 10 ani au primit numai uneori încurajări, alteori, dar în sfârșit. Deci au fost foarte perseverenți și acum chiar publică benzi desenate la o editură din Franța și am discutat și cu ei tema asta și ei spuneau că cel mai important este textul. Contează foarte mult, adică contează foarte mult amândouă, dar niciodată un text, o bandă desenată cu un desen poate un pic mai slăbuț, dar cu o poveste bună, va fi întotdeauna preferată de către public decât una cu un desen extraordinar, dar cu o poveste penibilă. Despre impactul calculatorului în grafica aceasta, e negativ sau e pozitiv? Eu aș spune că e pozitiv în principal. Nu putem abandona vechile modalități de a face caricatură. Adică, într-adevăr, acum este placă grafică, ai putea să desenezi direct pe calculator, dar eu prefer să o fac, să desenez pe hârtie și folosesc ulterior pentru altceva, pentru, de exemplu, colorat sau pentru diverse efecte. Dar calculatorul a fost, eu cred că un fapt foarte, o chestie foarte bună care s-a întâmplat. A fost un catalizator pentru exact. caricatură, pentru îmbunătățirea acestei. Da. Și când spun asta nu mă refer numai neapărat la prelucrarea caricaturii, chiar și la faptul că e mai ușor să publici, să vadă oricine făcându-ți un site sau un blog sau asta tot calculatorul te ajută să faci lucrul ăsta. Apropo de asta, nu uitați, dacă vreți cartea Super Costel, pe site-ul www.supercostel.ro, nu? Da, bineînțeles. O găsiți acolo, e și foarte ieftină, 12 lei, nu? Da. E foarte ieftină. Sincer, eu mă mir cum de un om așa de valoros ca tine a rămas în Iași. De ce nu te-ai deplasat în alte zone? Eu prefer să lucrez aici. Dacă, de exemplu, chiar vreau să spun că în lista voastră de publicații, dar sper că e ok dacă mai spun eu încă una, e revista Autobuild. Fac și acolo caricaturi și aia este unul dintre exemplele a faptului că poți, acum cel puțin grație calculatorului, să lucrezi aici, să stai aici împreună cu câinii tăi și cu pisicile tale și să desenezi pentru orice altă publicație de oriunde. În lume, așa, oriunde. În lume chiar, da. Îți mulțumim foarte mult, Jup, pentru că ai fost alături de noi în această seară. Mult succes cu această carte.